Bună ziua, Șoldănești! Eu vreau să vă mulțumesc că ați găsit timp să veniți să discutăm. Am văzut că noi suntem foarte bine cu schimbările în politică, numai că nu s-a schimbat nimic pentru omul simplu. Punctul numărul 1, să elaborăm plan de modernizare a țării în fiecare domeniu. Fără acest plan, țineți minte, nici o țară nu a avut succes și nu a putut fi dezvoltat. Dacă noi nu reanimăm școlile profesionale, țineți minte că rămânem pe loc. Unica garanție ca oamenii lăsați să înceapă a produce și nu contează că cineva produce 50 de kilograme de mere de albini sau 500 de kilograme de prune, statul se redeschide, așa cum era cândva, așa numite zagot cantore. Unicul mecanism de colectare la oameni la cei și produc în sat. Eu strâng din 2014. Oameni buni, haideți să ne întoarcem la GOST, că GOST-ul este Constituția de a verifica orice produs alimentar. Noi astăzi mergem pentru a face regulă, nu avem pe listă foști miniștri, foști deputați, suntem primari de 8 orașe și dacă am făcut noi regulă și revizii cum scade la nivel local, sunt sigur că să facem față și la nivel național. Noi astăzi trebuie să facem ceva cu Ministerul Apărării. Unii eu din 2014 spun, haideți să lăsăm 1000 de băieți la contract, încălțați, îmbrăcați și înarmați, decât să ne mii de copii prin cazarme, vai de capul lor. Când la noi pensia minimă este de 1180 de lei și pensia maximă la noi în țară 225.000 de lei. Cum se ridică pensia minimală într-o singură mișcare? Se pune plafon, patolog, cum zice rusul, la pensia maximală și automat se ridică pensia minimală. Eu merg înainte și continui ce am făcut la nivel local. Vă mulțumesc încă o dată, să aveți o seară cât mai frumoasă. Votăm blocul electoral Renato Usatăi. Suntem cea mai puternică echipă. Puterea e în adevăr.